Salutare lume, azi o să vă arăt cum să instalați Assassin's Creed 3. Bun, să începem. În primul rând o să aveți în descriere acest link. Black Box, Assassin's Creed 3 Black Box. Bun, să începem. În al doilea rând trebuie să intrați pe Internet Explorer și aici să dați space la link aici. Aici avem niște install notes, mount ISO file with daemon tools or similar programs or burn a disk with Nero or similar programs. Run the installer and install the gameplay. E foarte ușor de instalat, tot ce avem de făcut e să dăm get this torrent. Așa, dați puțin să verifice și tot, să-l detectez, vadă ce are în el. Aici alegeți unde vreți să-l salvați. Eu pe aici vreau. Da, se încarce. Bun. Aici e ceva. Aici part 1, 2, 3, 4, 5, 6. De aici o să își extragă el alea și se instalează. Așa e. Acum dăm OK. Și o să se instaleze. Să-l șterg că nu e bun. O să se descarce. Țin cam greu, putem să facem așa și facem și așa. Se descarcă cam greu, asta e mare. Până când se încarcă toată sau spună scoată pauză. Da. Bun, s-a instalat sau descărcat, mă rog. Acum să intrăm prin el, să vedem ce are. Intrăm și noi aici să vedem ce are. Vedem că are o imagine ISO. Și acum trebuie să vedem ce au și celelalte. Tot imagine ISO. Da. Facem așa. Da, trebuie să avem, da, extract here. Și o să extragă aici, în folderul ăsta, totul din ele. Tot așa, până se încarcă, o să pun o scurtă pauză. Revin imediat. Bun, aici dăm yes. Sau yes to all, mai degrabă yes. Yes. Și gata. Acum să ne apară imaginea aici. În toate părțile astea, după cum am văzut, sunt aceeași imagine. Și acum, dacă nu aveți Windows 10,
aveți nevoie de Diamond Tools Lite. Pe aici bănuiesc că știți cum să montați imaginea din asta. Eu nu o să mai intru în el, o să fac direct cum e la Windows 10. Dau pe asta, click dreapta și Mount. Aici avem setup.exe, icon, tot, absolut tot. Bun, intrăm aici în this PC, dăm dublu click și dăm pe setup. Yes, ăsta e setup-ul din black box. Next, și aici alegem unde să se instaleze. O să facem aici în partiția de folder, pentru că ocupă ceva jocul și informație de bază, să facem un folder în partiția de. Dăm AC și 3DI de la 3. Ok, acum dăm browse, alegem de aici AC3, dăm ok, de așa. Și acum setup will create shortcuts in the following start. Da, asta nu o să o las așa. Next. Aici avem DirectX, Visual C++, dăm și pe asta Create Desktop Shortcut. Și aici eu am Microsoft Visual C++ deja, deci nu mai o să vă și arăt. Și știm, da, am 3 chiar, Microsoft Visual C++ 2010, 2010 și 2008, doar că la 2010 bănuiesc că sunt alte versiuni. Și aici dăm install. Acum o să se instaleze, o se mișcă foarte greu și până se încarcă o să pun o scurtă pauză. Ok, văd că s-a instalat, ne-a făcut shortcut pe desktop după cum am cerut. Assassin's Creed 3 was successfully installed on your computer. Run the game from shortcut in start menu or desktop shortcut. Click finish to exit the installation program. Finish. Aici avem black box să ne-a băgat pe site, într-un fel să ne mulțumească, e ca un fel de Pirate Bay ăsta. Sunt o grămadă de jocuri, văd. E și Battlefield Hardline. Batman. Dacă știam doar de aici le luam. Acum când vă bagă pe site-ul ăsta, o să-l băgați la favorite, că e un site foarte bun. L-am băgat. Favoriți. Da, aici l-am pus. Eu să copiez link-ul. O să-l pun și aici. Fac și aici la fel. Ne-a pus-o. Și asta, mă rog, și atâta. Acum să nu uit să vă las linkul în descriere. Și vreau să mai văd de curiozitate
dau așa open in new window să văd dacă n-are vreun crack pe aici. Asta e DirectX-ul. Da, nu are niciun crack, acum ar trebui să vă meargă. Și cam asta a fost pentru azi, sper că v-a plăcut. La revedere!